Am început să parcurg drumul către Jocurile Olimpice de la Tokyo în urmă cu 3 ani de zile. Am fost foarte norocos datorită faptului că Olimpiada s-a amânat cu un an de zile, pentru că sportul nostru este un sport de maturitate și un an de zile la vârsta mea de 23 de ani, cum aveam anul trecut, a contat enorm și iată că am reușit să obțin calificarea. Am început să practic atletismul sub îndrumarea bunicului meu, care a făcut săritura în înălțime. A fost campion național. Mi-a insuflat pasiunea și dragostea către atletism. Eu, atunci practicând fotbalul, am fost portar la fotbal. Și iată că după doar 2 luni de antrenament în atletism, am reușit să obțin o medalie la campionatele naționale de copii, la aruncarea greutății. Cea mai frumoasă și cea mai importantă și de suflet competiție din cariera mea sportivă a fost când am obținut medalia de argint la Jocurile Olimpice de Tineret din China în 2014. Am obținut medalia de argint și la campionatele europene de juniori în 2015, ceea ce deja însemna un rezultat foarte bun, pentru că se schimbase și greutatea, era cu 1 kg mai grea, deci practic ușor-ușor mă îndreptam către performanța de la seniori. După ce am reușit la campionatele naționale de la Cluj să stabilesc un record național, vechiul record național de 21,06 cm, am fost foarte surprins cât de repede s-a întâmplat să arunc din nou peste 21 de metri. Recordul național, care este și recordul meu personal, a fost stabilit în data de 13 iunie în Cehia. Performanța a fost de 21-29 metri, care a însemnat și un barem olimpic. Când am ratat participarea de la Rio 2016, pe moment am fost supărat și indignat că așa s-au petrecut lucrurile. Însă, trecând anii, am realizat că poate a fost cel mai frumos lucru care mi s-a întâmplat. Am învățat să abordez altfel sportul, am învățat să apreciez mult mai mult oamenii din jurul meu și pot să spun acum cu mâna pe inimă că dacă nu se întâmpla să ratez Jocurile Olimpice de la Rio, nu știu dacă puteam să obțin calificarea de la Tokyo. Cred că principalul meu adversar este mintea mea și mai apoi metrajul din teren. Dacă ai o minte echilibrată și știi cum să abordezi fiecare competiție, cu siguranță o să ajungi să te bați cu tine însuți și să te autodepășești. Toate marile performanțe care le-au obținut de-a lungul anilor campionii mondiali, campioni olimpici, campioni europeni în proba mea, au fost realizate în jurul vârstei de 28-30 de ani. Deci asta înseamnă că îmi dă dreptul să mă gândesc la următoarea ediție a Jocurilor, la Paris 2024. Obiectivul meu în cariera mea sportivă este cu siguranță să depășesc granița celor 22 de metri. Momentan la asta mă gândesc, o iau pas cu pas, iar după ce și dacă voi reuși să ating această graniță, va trebui să-mi setez alt reper. Visez în fiecare zi cu ochii deschiși la o finală olimpică. Calificarea va fi destul de grea, pentru că sunt deja 30 de aruncători care au îndeplinit standardul olimpic de 21-10, iar asta forțează oarecum lucrurile, însă eu prefer să mă gândesc să fiu cel mai bun
acolo, în momentul acela, în calificări, un personal best aruncat acolo mă va arunca pe mine în finală. La nivel mental, da, am o medalie olimpică și o spun cu toată sinceritatea că simt că pot să ajung acolo.